Haideți! Haideți! Hai, nu stați! Hai să facem acum. Dreaptă, stângă, dreaptă. Nu, stângă, dreaptă. Stângă, croșeu, după aceea când se întoarce. Deci stângă, dreaptă. Croșeu, după aceea dreaptă, stângă, dreaptă. Cea mai bună echipă. Hai că vreau să văd care e cea mai bună echipă, nu vreau să stați! Dar ce faceți? Nu vreau să stați! Nu vreau să stați, haideți! Hai să vă văd! Nu continuăm. Trebuie să continuăm? Da. Ce faci tu? Faci de noi, ascult manele. Nu-i manea, mă. Ascult, domnule, uitați. Bun, mă, Ai bun! primit un SMS. Foarte bine, echipa asta e cea mai tare. Cea mai tare echipă, haideți! Să văd care e cea mai tare echipă, hai! Cea mai tare echipă, să o vedem. Ia uite. Așa, Lili. Hai să facem cu mine, să facem o dată. Hai, faceți că eu aici sunt cu camera pe voi. Păi care o facem? Bă, tu ești fan Dani Mocanu? Și Noi, că noi știm. Și după imediat mă fac cu stânga, aici, dreaptă, stânga. așa, așa, deplasare pe pași. Deplasare pe pași. Hai. Stai. Mi-aduce aminte melodea. Vai, ce temperatură ai. Haideți! Așa. Vai. Ce curvă mare mai ești. Și Hai, să nu stai. Schimbăm. stop. Bă,